Și în momentul ăla m-a bufnit și sângele și m-am speriat că nu știam dacă e normal, știi? Și Ana zic, eu sângerez foarte tare, e normal, ce se întâmplă? Sorsa e acolo și că naște și că medicii nu fac nimic și când l-am văzut, jur, când l-am văzut că a intrat pe ușă, măi, parcă s-a făcut așa o aură. Bună, Ana! Mă bucur foarte mult că suntem aici și că avem posibilitatea să facem interviul ăsta, să zicem, stil podcast. Mulțumesc foarte mult pentru timpul acordat. Știu că ești o mamă ocupată cu doi copilași. Aș vrea să începem conversația asta despre cum au fost experiențele tale cu nașterile, prima naștere care a fost în România și cea de-a doua aici în Marea Britanie și să aflăm cât se poate de multe, câte detalii, bineînțeles, îți dorești să împărtășești cu noi despre ambele nașteri, despre cum ești acum și așa mai departe, dar înainte de toate aș vrea să te întreb dacă ai putea să ne zici un pic mai multe despre tine, de unde ești, despre familia ta. Nu vreau să te cunosc de ceva timp, dar nu vreau să divulg prea multe. Te las pe tine să ne vorbești despre asta. Bună, în primul rând vreau să-ți mulțumesc pentru invitație. Mă simt onorată să fac parte din acest proiect frumos. Uite, Despre apropo de mine ce aș asta, putea să ești. spun? Mă cheamă Ana, am 33 de ani. Scuză-mă că te întrerup, vreau să zic că ești prima care participă la seria asta de podcasturi și îți mulțumesc mult pentru că ai acceptat invitația, dar nu vreau să te întrerup, scuze. Cu atât mai mare onoare pentru mine, nu? Să fiu prima e o onoare foarte, foarte mare. Cum spuneam, am 33 de ani, sunt mama a doi copii, o fată de 14 ani și un băiețel de 1 an și 2 luni, o diferență destul de mare între copii. Sunt din București, România, locuiesc în Anglia de 8 ani, aproximativ 8 ani. La bază sunt manicuristă, sunt o fire destul de veselă și cu simțul umorului, un pic cam mult dezvoltat câteodată. Soțul meu este instructor auto, suntem împreună de 18 ani. Am plecat amândoi pe drumul vieții încă de mici. Nu prea îmi place să vorbesc despre mine, îmi place ca lumea să mă cunoască și să-și facă o părere despre mine fără să spun eu prea multe. Da, da, de multe ori știi, este cel mai bine, că oricum lumea își face părere de tot felul, deci nu. Acum fiecare să-și facă ce părere crede, știi? Adică unii ori să mă vadă drăguță, alții poate ori să mă vadă nesuferită, dar eu sunt așa cum mă vedeți. Da, da, nu, așa este cel mai bine, autentică. Bun, păi atunci haide să încercăm să le luăm pe toate la rând, să zic așa. Ai putea să-mi zici mai multe despre cum a fost prima ta sarcină în România? Știu că ai fost o mămică tânără, cum a fost începutul de sarcină, a fost un șoc, cum ți s-a părut sistemul din momentul respectiv, care a fost experiența ta în general? Așa cum ai spus, eram o mămică foarte tânără, aveam 19 ani pe atunci, adică, de fapt când am rămas însărcinată aveam 18 ani. Am născut-o pe Rebecca la 19 ani în România. Dacă m-a luat prin surprindere sarcina, vreau să spun cât se poate de clar că pe mine nu m-a luat prin surprindere sarcina. Eu mi-o doream pe Rebecca de foarte, foarte mult timp. Deși eram foarte tânără, da, aveam doar 18 ani, eu deja visam de câțiva ani la ea și mi-o creionam așa și știam cum o să arate, știam și comportamentul ei, știam și caracterul ei și cum o să crească și absolut tot. Ce fel de activități o să fac cu ea, cum o să mă comport cu ea, cum o să o îmbrac, ce o să mănânce. Știam foarte mult și foarte multe, adică știam. Nu știam asta, pur și simplu era la mine în minte, știi? Îmi doream foarte tare să am familia mea și ca să pot să am familia mea, aveam nevoie de copilul meu. Știi că eram deja eu cu al meu, dar ca să fim un tot, mai îmi trebuia Rebecca. Foarte Și bine. atunci când am aflat că sunt însărcinată, pentru mine n-a fost niciun șoc, în schimb pentru mama da. Pentru mama da și mi-aduc aminte că îmi era frică să-i spun. Nu știu dacă neapărat frică, cât rușine. Locuiați deja împreună? Da, locuiam deja împreună, ne mutasem deja împreună. Îmi aduc aminte că i-am spus mamei că mamă, eu m-am mărit. Și a zis, ce faci? Stai un pic, s-a așezat. Ce faci tu? Zic, eu m-am mărit. Cum adică te măriți? Zic, uite, eu vreau să mă mut cu el, e un băiat bun, adică îl văzuse, îl cunoscuse, nu aveam voie să ies afară decât să vină el să mă ia de acasă, adică na. Și acum ne-am mutat împreună și cred că a trecut undeva la jumătate de an și eu, hop, însărcinată.
Și du-te acasă la mama și spune că ești însărcinată. Și a fost, mi-aduc aminte tot, deci n-am cum să uit treaba asta când m-am așezat pe fotoliu la mama în sufragerie și am zis, mamă, știi, eu ar trebui să-ți spun ceva. Mama, cred că deja când i-am zis vorba asta, ea cred că deja și-a dat seama. S-a așezat și ea pe canapea și mi-a zis, orice ar fi, vreau să-ți continui școala. Ești prea tânără, ai un viitor în față, indiferent de orice ar fi, eu sunt lângă tine, e decizia voastră, vă ajut cu tot ce pot, dar singura condiție ca să nu rupem legătura, vreau ca tu să-ți termini școala. Și am zis, dar nici măcar nu ți-am spus ce vreau să-ți spun. S-a uitat la mine și a spus, ok, spune-mi. Sunt un pic gravidă eu, știi? Da, și mi-aduc aminte când am scos pe gură, sunt puțin gravidă. Inima mi s-a strâns așa, mică, mică, mică. Și acum îmi aduc aminte cum îmi tremura tot corpul, simțeam că nu pot să-mi controlez tremuratul. Da, așa a aflat familia, că după aceea mama a spus mai departe și așa că mie mi-era foarte rușine, pentru că eram conștientă că sunt foarte mică și cumva nu se cade să faci asta, știi? Pentru că, ai văzut și tu, dacă vezi o mămică foarte tânără, practic un copil cu un alt copil, lumea tinde să judece foarte mult. Și eu eram conștientă de toate chestiile astea și să știi că m-am lovit de asta și când mergeam la controale și când mergeam la spital, pentru orice aveam nevoie, da, pe timpul sarcinii. Primul control, mi-aduc aminte că la primul control la care am fost cu mama și mi-era rușine. Deci mi-era rușine, foarte, foarte rușine și deși eram cu mama de mână, medicul care m-a controlat atunci și primul control din viața mea, dar ca femeie însărcinată, să știi că ne-a cam luat pe amândouă peste picior. Da? Wow. Vorbim de România, da? Vorbim de România, de o fetiță de 18 ani care vine însățită de mama ei la medicul ginecolog pentru că este însărcinată, da? Amândouă am fost un pic luate peste picior, dar na, mama s-a ținut tare că o altfel de experiență de viață față de mine, da? Eu, m-am simțit foarte rușinată și foarte prost. El probabil, medicul, mă gândesc, văzându-mă doar cu mama, s-a gândit că o întâmplare, că mama n-a avut grijă de mine sau eu mai știu ce o fi gândit el și și-a permis să vorbească cum a vorbit. Da, da, uite, vezi că tocmai din cauza că nu știa care era situația, nu ar fi trebuit să Asta e facă problema noastră a renunț. românilor. Noi vorbim înainte să aflăm ce e în spatele poveștii. Mhm, Noi tragem concluzii și problema e nu că doar tragem concluzii pentru noi, problema e că și scoatem vorbele, știi? exact. Că ar trebui de multe ori să ne abținem și să stăm să aflăm ce se întâmplă, de ce se întâmplă, ce își dorește persoana respectivă, de ce a făcut asta, ce a făcut-o să facă asta și de-abia Mhm, după aceea să aruncăm cu niște vorbe. Dar eu consider că atunci când ai o meserie de genul și ești medic, ești asistentă, ești infirmier, ești brancardier sau orice, da? Nu ți te dreptul să vorbești așa cu pacientul din fața ta. așa este, da. Absolută Dacă dreptate, da. fetița aia din fața ta are doar 15 ani, nu ai de unde să știi, poate fetița aia a fost violată, poate fetița aia și-a dorit asta, poate fetița aia pur și simplu asta a învățat din familia ei, că e normal, sau să știi. Deci nu-ți dă ție dreptul să... Tocmai ar trebui să o iei deoparte și să o înscrii în niște programe, să o înveți niște chestii, știi? Mhm, Părerea mea. mhm. Așa, cât despre continuăm cu sarcina cu Rebecca, măi, mă repet, aveam doar 18 ani, nu am luat nimic în serios. Deci eu nu am luat În ce nimic în serios. sens? În sensul că eu știam că sunt gravidă, eu eram foarte fericită că sunt gravidă, că am acolo un bebeluș care trebuie să vină, adică la modul nu eram conștientă de riscuri, nu eram conștientă că, băi, cola îmi face rău, nu e ok să beau cola, măi, nu e ok să mănânc McDonald's de 4 ori pe săptămână, știi, nu eram conștientă de chestiile astea. Știam că vine bebelușul meu pe care l-așteptam de atât de mult timp. Da, cine nu țineam atât de mult cont cum am ținut cu David, de exemplu. Știi? Adică la David am fost mult mai conștientă de toate riscurile și de tot ce se poate întâmpla și cum mediul mă poate îngreuna, știi, tot procesul, îmi Mhm. poate îngreuna tot procesul.
Rebecca nu, la Rebecca eram foarte fericită, bine și cu David am fost foarte fericită, dar eram foarte așa relaxată. Ei, am un bebeluș, o să-mi vină bebelușul, știi, îl luam așa ca pe o jucărie. Cât despre controale ți-am spus, până am găsit un medic care să mă ia puțin și pe mine în serios, a durat ceva. Aproape de sfârșitul sarcinii, să zic așa, pe la vreo 5 luni și jumătate am întâlnit un medic rezident. Poate pentru că era la început, nu știu, dar cel puțin mi s-a părut că am chimia aia și nu mă face să mă simt prost sau proastă. Și vorbesc cât se poate de serios. Am avut foarte multe momente când îmi era rușine să întreb ceva pentru că mă făceau să mă simt că sunt proastă, adică, cum adică tu ai rămas sărcinată și tu nu știi lucrurile astea? Trebuia să le știi, știi? Da, și chiar este o diferență foarte, foarte mare între, nu știu cum este acum, dar este o diferență foarte mare uh, între sistemul medical din România și sistemul medical din Anglia, cel puțin pe partea asta de respect. Mhm. Da, cu siguranță, da. Deci nu-mi imaginez că, bine, e posibil să existe și aici tot felul de comentarii sau păreri, dar nu așa ceva de genul ce a explicat-o mai devreme. Din păcate. Nu, eu de 8 ani de zile de când sunt în Anglia, deși au fost multe dăți în care și eu am mers la camera de gardă și nu am fost băgată în seamă la timpul dorit de mine, da? Da. Dar nimeni nu m-a făcut să mă simt mai jos decât ei sau să-mi fie rușine să pun o întrebare sau, știi? Și mai există și bariera de limbă, pentru că, da, există. Știi, și cu Da. toate astea nu m-am simțit niciodată mai prejos sau nebăgat în seamă, doar Mm. pentru simplu fapt că, na, Mhm. da. Acum, despre naștere în sine și în România și în Anglia, da, sunt diferențe foarte mari și dacă vrei, da, pot să-ți povestesc cum a fost prima mea. Chiar te rog, era următorul lucru pe care vreau să te întreb dacă vrei să ne povestești despre naștere. Da, eu eram foarte mică în bazin, din Ai câte ajuns la termen? 38 de săptămâni. Mhm. Da, foarte bine. Și s-a Uh, declanșat spontan. Da, cumva, da, adică pur și simplu au început contracțiile și am plecat la spital, știi? Eu, sincer să-ți spun, și probabil că sunt multe fete și chiar aș vrea să vorbesc poate în viitor pe TikTok despre treaba asta. Sunt foarte multe fete și în ziua de astăzi care sunt însărcinate foarte devreme, da? La 17, 18, 19 ani și nu știu foarte multe lucruri. Eu, de exemplu, deși eram foarte pregătită să-mi țin copilul în brațe și știam, auzisem că ai dureri, că nimeni și nici măcar medicii nu au stat de vorbă cu mine și să-mi explice ce o să simți atunci, ca să știi când să mergi la spital și de ce să mergi la spital, ce ar trebui să-ți conțină geanta de spital. Nimeni. Înțelegi? Doar mama mea, când începusem să mă apropii de termen, îmi spunea, fii atentă, la un moment dat, când trebuie să vină bebe, o să simți o durere jos pe burtă. La început o să simți ca și când îți vine menstruația, după aceea durerea asta începe să fie din ce în ce mai tare și poți să ai senzația că te taie așa pe burtă. Ei, când durerea asta începe să fie din ce în ce mai des, da? Am zis corect? Atunci înseamnă că trebuie să mergem la spital. Nu trebuie să mergem la spital din momentul în care gata, te doare un pic burta, trebuie să mergem la spital, știi? Mă rog, mi-aduc aminte că soțul meu în ziua respectivă plecase să o ducă pe soacra mea la muncă. Era în jur de 5 de dimineață și eu am început să simt așa că mă doare burta, știi? Și zic, păi, dar de ce mă doare burta? Zic, păi zic, o veni bebe de mă doare burta, că nu era atât de puternic, știi? Și simțeam că am nevoie la baie tot mai des pentru pipi. Zic, păi, eu cred că vine bebe. Zic, gata. Eram singură acasă, aștept să vină soțul meu, îi spun, eu cred că vine bebe, gata, eu cred că nasc. El serios se uită la mine și zice, dar nu mai poți să mai stai 20 de minute? Că eu nu mai pot, deci efectiv am adormit la semafor, nu mai pot, am nevoie de 20 de minute ca să pot să te duc la spital. Și zic,
bine, da, eram foarte bine, ok, adică putem să mai așteptăm. Eu așa știam că putem să mai așteptăm, na. Acum o sun pe mama și zic, mama, eu cred că nasc. Crezi? Gata, acum, mergem la spital, știi? Mă rog, eu m-am dus foarte relaxată să-mi fac duș, mi-am făcut duș, am mâncat ceva, nu știam că nu am voie să mănânc, pentru că nu mi-a spus nimeni. Măi, fată, vezi că dacă încep contracțiile să nu mănânci, să nu bei, pentru că na, nu mi-a spus nimeni treaba asta. Mi-am dus Aici să... nu ți-ar spune nimeni, apropo. Da, nu? Nu. Nu, din Nu. contră. Ok. M-am dus, am mâncat, am băut, mi-am făcut duș, m-am îmbrăcat și pe aceea plec la spital. Mă urc în mașină, plec la spital. La spital ajunge și mama, și soacră mea, și bărbatul meu, și sora mea, și cumnată meu. Și era un copil care dădea naștere altui copil, dacă mă uit acum în urmă, știi? Normal că toată familia era panicată și având în vedere că ei știau riscurile și ce se poate întâmpla în timpul unei nașteri, normal că toți erau, da. Și mi-am aminte că m-au băgat într-o cameră, mi-au pus niște aparate, eu așa le consider de atunci și nu pot, deși știu pentru ce erau aparatele, nu mi le pot scoate din cap altfel decât mi-au pus niște aparate pe mine. Nimeni nu La mi-a propriu explicat, așa și este. nimeni nu mi-a explicat pentru ce este, de ce nu trebuie să mă mișc, adică la modul să mă mișc, să mă întorc după o parte pe alta, să-mi găsesc o poziție ok pentru mine și să nu mă mișc de acolo. Dar nimeni nu mi-a povestit nimic, știi? Nu mi s-a rupt apa, ei mi-au rupt apa la spital, nu sângeram, nu nimic, pe mine doar mă durea burta. Acum stăteam cu aparatele astea pe mine, tot făceau bip, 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 mă rog. Și vine un medic foarte urât, te controlează, foarte, foarte, foarte urât te controlează. Nu pot să explic aici cum te controlează, dar extraordinar de urât. Și vreau să vă spun că era un bărbat în toată firea, destul de matur, da, cu o mână destul de mare. Eu fiind un copil, și în momentul ăla m-a pufnit și sângele și m-am speriat că nu știam dacă e normal, știi? Și i-am zis că eu sângerez. Da, e normal. Până a venit medicul meu. Asta s-a întâmplat până a venit medicul meu. Da, e normal. Mă rog, a venit medicul meu, i-am spus, tot Ana o chema și pe ea. Ana, zic, eu sângerez foarte tare. E normal, ce se întâmplă? Copilul meu e bine, na, nu știam. Mie mi-era frică să nu cumva să pățească Rebecca ceva. Și mi-a explicat că da, e ok, e normal, nu știu ce. După aceea m-am mutat într-o altă cameră și mi-aduc aminte că eu eram în dureri destul de mari și ele mâncau pizza în fața mea. Aveau o pizza din asta destul de mare, știi? Și eu le spuneam, zic, da, dați-mi ceva, nu există ceva să mă mai lase un pic durerile astea. Nu există nimic, dar ce? Când ai făcut sex, nu te-a mai durut? Și zic, ba da, m-a durut și atunci. M-a durut. Între timp, sora mea era afară pentru că Rebecca nu s-a întors. Eu trebuia să fiu normal programată la cezariană, dar nu știu ce au așteptat, că eram deja în săptămâna 38 și câteva zile când am născut-o pe Rebecca. Nu știu cum și cât vroiau mai mult de atât să aștepte ca să mă programeze la cezariană. Pentru că nici măcar nu mă chemase la controalele de dinainte, știi? Mhm. Și pentru că eu eram foarte mică în bazin, Rebecca nu se întorsese, trebuia să-mi facă cezariană. Sora mea era pe afară, vom încerca să ia legătura cu medici și așa mai departe, ca să reușească să mă bage în cezariană, pentru că, na, Deci era cu fundulețul în partea de jos. da, cu picioarele. Mhm, mhm. Mă rog, a trebuit să intervină, de asta spun, în România este destul de greu. A trebuit să intervină fratele meu, care se cunoștea cu directorul spitalului Polizu, să-l sune și să explice situația și că sorsa e acolo și că naște și că medicii nu fac nimic și să facă el ceva. Și, na, omul nu era atunci în spital. A trebuit să dea el telefoane peste telefoane în spital. Ideea e că s-a rezolvat până la urmă, nu am intrat în cezariană pentru că nu am mai apucat să mai intru în cezariană, fix când să mă ia, să mă ridice, să mergem în sala de cezariană. Fix atunci a zis, nu, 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 nu mai avem cum să facem asta, urcă-te pe masă, da? În momentul ăla s-au strâns în jurul meu foarte mulți medici și asistente. Știi că acasă în România, cum se numește, masa aia, capră Capra sau aia. Mhm. da, gândește-te că eu eram acolo pe capră și în fața mea medicul rezident, care era medicul meu și, deși era rezident, i-am spus că eu fără el nu nasc, da, fata, Ana, tot Ana o chema, și în jurul meu, de jur împrejur, erau doctori și asistente care mă supravegheau.
Mhm. Și mi se tot spunea, împinge, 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 Ana, împinge, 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 împinge. Eu făceam tot ce puteam, dar simțeam că nu pot mai mult de atât, iar ei nu mă ajutau în niciun fel, știi? Și mi-aduc aminte că la un moment dat n-am mai putut și am simțit cum, practic, inima înăuntru meu a făcut poc. Nu știu dacă vreodată ai trăit sentimentul când să auzi că în interiorul tău ceva a făcut poc. Și mi-aduc aminte că eu eram acolo, m-am ridicat așa și am luat-o pe doctoră de halatul ăla și am zis, fii atentă, că dacă mor eu, mor și tu, toată familia mea e afară. Ori scos copilul sănătos și pe mine la fel, ori mor și tu și eu. Oh, asta era rezidența de care îți plăcea? Da, da. Și ea serios așa și ea aproape cu lacrimi în ochi. Ana, promit, nu o să mor nici tu, nu o să mor nici eu, nu o să moară nimeni, te rog, doar împinge. Și acum, lângă mine, în partea dreaptă, era un medic foarte, foarte bătrân, foarte bătrân. Deci mi-aduc aminte că... Deci era atât de bătrân încât când mă uitam la el, el nu mai putea să-și mai țină ochii deschiși. Și el avea așa între deschiși, atât de bătrân era, știi? Și am luat cumva o pâlnie și a pus-o la mine pe burtă și a zis, acum nu împingi, taci din gură că am nevoie să aud. Am tăcut, toată lumea a tăcut, eu durere acolo de nu mai puteam. Și mi-a făcut așa pe picior și a zis, fata mea, dacă nu împingi acum, noi nu mai scoatem un copil viu. Deci în momentul în care am auzit că, hai că mă și emoționez, în momentul în care am auzit că se poate întâmpla ceva cu Rebecca și la modul să nu mai pot să o iau acasă cu mine, în momentul ăla n-am mai ținut cont de nimic. Mi-aduc aminte că am împins, am zis, bă, mai bine mor eu decât ea. Am împins cât de tare am putut eu și deci, nu știu dacă a durat 3 secunde sau auzit, știi? Și bărbatul meu a fost tare că mi-a povestit după, băian, stăteam acolo în față, mă, nu s-a auzea nimic, mă, nimic nu s-a auzea, mă. Și nu ne-a lăsat să intrăm, nu ne-a lăsat să facem nimic, nu s-a auzea nimic, nimeni nu intra, nimeni nu ieșea, toți erau. Și am Deci auzit nimeni nu a fost lângă tine, nici măcar mama. nimeni, Wow. nimeni, au stat afară la ușă, nimeni n-a avut voie. Și îmi zice bărbatul, când am auzit dintr-o dată, am zis, asta e a mea, a venit Rebecca. Da, Rebecca a ieșit cu picioarele și, Wow. deși eu fiind foarte mică în bazin, ei practic nu aveau voie să mă lase să ajung până în punctul în care să nu mă mai poată băga în cezarian. Da, Dar, nu, în niciun caz ar fi trebuit. Deci, protocolul pentru un copil în poziția breech, așa se numește în engleză, cu fundulețul în partea de jos, este cezariană. Deci, în general, este o procedură care se poate face undeva pe la 37 de săptămâni să întorci bebeluș cu capul în partea de jos. Dacă are șanse undeva la 50% să reușești să-l mhm, întorci, depinde, bineînțeles, de dimensiunea copilului, cât de mult lichid amniotic este și așa mai departe, dar aproximativ 50%. Dacă funcționează, bineînțeles, atunci se naște normal cu capul în partea de jos. Dacă nu funcționează, recomandarea este să se meargă pe o cezariană programată și cezariana, da, se face aproximativ pe la 39 de săptămâni, dar dacă mămica respectivă intră în travaliu spontan, cum a fost cazul tău, nu ar fi trebuit să te mai... Adică sfatul ar fi fost vino direct, nu mai face duș, nu mai mânca, nu mai face toate chestiile astea pentru că tu știai, ar fi trebuit să știi deja că este bebelușul cu fundul în partea de jos, ceea ce nu este ok. Te-ai fi dus direct la urgențe imediat când începeau durerile și ei te-ar fi băgat direct în cezariană, nu te-ar fi mai chinuit cu tot travaliul. dacă cineva îmi și explica în cazul în care încep contracțiile, în secunda aia tu vii la spital, pentru că noi trebuie să-ți facem cezariană, da? Exact. Dar nimeni nu mi-a explicat treaba asta. Iar medicul meu fiind rezident, nu deținea el controlul 100%. Da, da, El da. era și el ghidat de altcineva, adică, na, știi? Da, și în rest a venit o fetiță de 2,5 kg, am scăzut din spital la 2,4 kg, urățică, ce-i drept, nu o să Da, mă duceam la toată lumea și spuneam, e foarte urățică, deci eu nu știu cu cine seamănă așa urățică, dar ea nu titica, gândește-te că căpșorul ei a rămas un pic blocat acolo și ea era vânătă pe la ochi, pe la năsuc. Na, ea trecuse printr-o traumă, să spunem așa, era Clar. normal să fie vânătă, să fie lovită, cum ar veni, da? Mhm. Dar eu, nu, eu mă așteptam ca Rebecca mea să arate cum arată un bebeluș la 6-7 luni, știi? Și când eu am văzut acolo o chestie micuță așa și vânătă peste
tot și mai avea și aici un fir de păr așa care îi stătea în sus tot timpul, nu reușeam să-i culc în niciun fel. Zic, mamă, zic, dacă o să fie urât așa toată viața, Oh. adică cum o să protejez eu de alți copii? Și în rest, nu știu dacă aș mai avea ceva de povestit despre nașterea cu Rebecca. După cum Da, a fost? ba da, am ceva foarte important de povestit, pentru că după ce am născut, mie mi s-a spus că mi-aduce copilul în salon cu mine. Am terminat, a trebuit să mă taie, m-au cusut, a terminat să decusut și așa, m-au luat, m-au mutat într-o cameră. Mi-aduc aminte că mi-au adus o găleată învelită cu tifon, da? Pe deasupra avea tifon și a venit o asistentă din asta așa foarte sectirită de jobul ei și mi-a spus, auzi, până nu faci pipi în găleata asta, nu te duc în salon. Și În am zis, găleată. da. Și zic, mamă, zic, eu nu pot să fac pipi în așa ceva. Pot. Că stăm aici 3 zile și 3 nopți, eu nu pot. Nu simțeam că pot să fac într-o găleată pipi, știi? Adică, Doamne ferește. ok, mai făceam când eram copil, la bunica mea la țară sau eu știu, n-am. Dar într-o găleată în care în mintea mea era că alte sute milioane de femei, după ce au născut, au făcut pipi tot acolo. Adică eu sunt foarte deschisă pe... Eram eu mică, dar mă gândeam și eu, știi? Și na, ideea e că de ce era tifonul ăla deasupra, ca să vadă cheagurile, dacă se curăță, mă rog, mi-a explicat după aceea și așa. Și vreau să spun că după ce, într-o final, mi-a zis, mama, ori faci pipi, ori vedem copilul la anul și la mulți ani. Pune mâna că de acum ești mamă, pune mâna și fă acolo ce ai de făcut și hai să mergem, că avem treabă. Nu mai ai timp de ifose, da? Eu m-am ridicat de acolo, au zis că să mă ducă cu căruțul, că n-a, de-abia am născut, nu mă duceți că mă ia amețeala, mai rău, lăsați-mă cu mine. Nu m-au lăsat să urc cu liftul, nu am înțeles nici până în ziua de astăzi de ce. Nu m-au lăsat să urc cu liftul și mi-au zis să o iau pe scări pentru că în lift s-ar putea să mi se facă rău. Nu am înțeles de ce, dar am urcat 3 etaje pe scări după ce am născut. Păi și nu ți se făcea mai rău pe în fine, da. Da, Nu mă știu rog, nici eu ce nu să mi s-a zic. făcut rău pentru că le-am spus că nu vreau nici să mă duc cu căruțul. M-am urcat un pic în căruț ca să nu zică că sunt needucată. M-am urcat un pic în căruț și i-am zis, nu mai lăsați-mă, vă rog frumos aici, că o iau pe jos. Păi poți să mergi? Pot. Mă rog, am urcat până la etajul 3 pe scări, frumos, liniște, ca și când nimic nu s-ar fi întâmplat. M-am așezat în pat, n-aveam amețel, n-aveam temperatură, n-aveam nimic. Eu așteptam să-mi vină bebelușul. Am întrebat pe asistentă zic, când îmi vine bebelușul. De fapt, am trimis-o pe mama să întrebe când vine bebelușul. Da, vine e la controalele de, nu știu să vă zic exact ce. Vine, până s-a făcut a doua zi de dimineață și n-a mai venit. Tu Erau, văzut doar la naștere, practic, atunci și atât. da, câteva secunde și atunci. Adică doi cât mi-au dat-o, mi-au văzut, au zis, pupo, am pupat-o, dar la modul nu că, uite, ea e fetița, felicitări, nu știu ce. Da, ok, în Anglia, de exemplu, când am născut, mai întâi a luat copilul, l-a controlat, l-a măsurat la așa, după aceea l-a adus la mine. Același lucru se putea întâmpla și în România. Iar, frate, tu, șterge-l, spală-l, fă ce-i faci tu acolo, că nu știu, că nu sunt medic, da? Și după aceea pune copilul în brațe, că e al meu, că am așteptat pentru el. Clar. Da, mă rog. Nu mi-au adus copilul. A doua zi de dimineață, peste noapte, ei mi-au spus, medicul meu mi-a spus, Ana, dacă simți că ai febră peste noapte, te rog să mergi la una din asistente și să le anunți, pentru că nu e ok să faci febră. Trebuie să vedem de ce faci febră. Și tu trebuia să le zici dacă ai febră? Da. Și mi-aduc aminte că era vreo 2-3 de dimineață și simțeam cum ard foarte tare și m-am dus să caut o asistentă, pentru că la noi în România, nu știu, poate acum este, dar la noi în România nu există buton sau chestie foară să tragi de ea să vină asistenta și am căutat o asistentă pe tot coridorul ăla cât e el de lung. Nu am găsit o asistentă. Nu știu, probabil dormeau cu doctorii, nu știu ce făceau. N-am idee, dar nu am găsit nicio asistentă și acum am dus și m-am băgat înapoi în pat. Că na, copilul nu-l aveam, febră aveam, ce era să fac? Mă rog. Dar vreau să spun că după ce am ajuns în salon și mi-a zis asistenta că copilul este la control și o să mi-l aducă în curând, am coborât din nou 3 etaje și m-am dus să fumez o țigară. Și după aceea am urcat înapoi, da. Și a doua zi de dimineață, când am început să văd asistentele, m-am dus și am întrebat unde e copilul, că vreau să văd copilul. Cum îl cheamă pe copil? Eu între timp mă căsătorisem, îmi schimbasem numele.
Da? Eu eram înregistrată la ei în spital cu numele vechi pentru că nu făcuse update la nume, dar copilul era înregistrat pe numele meu nou. Pentru că ei Da. când m-au întrebat cum te cheamă, cum o cheamă, cum o vei numi pe fetiță, le-am spus Rebecca și numele de familie, da? Ei, eu eram de fapt înregistrată la ei și am dus, cum îl cheamă nu, cum te cheamă? I-am zis cum mă cheamă, cum știam că sunt înregistrată la ei. N-avem niciun copil. Deci eu când am auzit, n-avem niciun copil cu numele ăsta, mie mi s-au muiat pur și simplu genunchii, mi s-au Ce? muiat picioarele, am zis că nu, cum adică nu e niciun copil cu numele ăsta. Zic, doamne, e imposibil. Zic, eu am născut aseară. Păi și de seară și până acum tu nu l-ai văzut? Zic, nu, că nu mi l-a adus nimeni. Păi ce dragă, trebuia să ți-l aducă ei? Trebuia să te duci tu să întrebi pentru el. Și tu de unde ai fi știut asta? Păi nu știu, că dacă mie doctora mea mi-a spus că mi-aduce copilul în salon, eu de unde era să știu? Clar. Mă rog, am sunat pe bărbatul, am sunat pe mama, zic, măi, mamă, nu există, copilul meu nu există. Să nu existe. Zic, măi, mamă, uite, eu am fost așa și nu există copil. Zice, pe ce nume? Zis, încearcă pe numele nou. Mă duc, doamnă, ia căutați-o pe numele nou. A, da, există. Ce zic, da? Și dacă există, de unde pus-o eu? Că există ea de existat, dar puteți să mi-o dați. Să ți-o dau eu? Păi du-te tu după ea. Uite, vezi camera aia, intri acolo și în capul, în ultimul pat din partea dreaptă spre geam, acolo e copil. Ema, am intrat într-o cameră imensă, plină cu bebeluși. Deci era o cameră imensă. Eu cred că nu e corect să se întâmple treaba asta. Cum pot eu să intru? Și nu doar eu, pe lângă mine mai sunt, da, deci toți bebelușii ăia la rândul lor au mame, da? Ei sunt nou născuți, cum adică intrăm care cum vrem acolo să... Ok, Să fie alt copil. să Să-i sunăm, muți dintr-un pat într-altul, ca să mă te... rog, da, pot să le transmit boli, pot să le transmit, eu știu ce am eu acolo, da? Mă rog, am ajuns, am întrebat, zic, doamna, care e copilul meu? Că în ultimul pat în partea dreaptă, eu mă uit, dar zic, dar și dacă îl iau pe ăla greșit, eu zic că toți arată la fel aici. N-aveau nume, n-aveau nimic? Ba da, aveau o Aha. chestie din asta, așa, un carnețel, cum ar Da, veni. da, da, da. Numele, greutatea, data nașterii, ora și dacă era fetiță era roz, dacă era băiețel era albastru. Și mi-a zis, da, mergi, drag, așa până în capăt, dacă ți-a zis în capăt, în partea dreaptă, ce nu înțelegi? Zic, păi capătul poate să fie și ăsta la altul. Haide, dragă, haide, că n-ai chef de ceartă cu tine acum. Bine, m-am dus și am văzut o chestie atât de mică. Măi, deci nu-ți exagerez cu nimic, era foarte, foarte mică, avea 49 de centimetri. Era foarte mică. Și Nu ți e unul mai mare. m-am uitat așa la ea. Zic, tu ești. Zic, sunt mama. Acum era înfășată și eu vroiam să o desfac, să văd. Are amândouă mâinile, amândouă picioarele, are burică, are tot ce-i trebuie, copilul, știi? De unde știu eu că e fată sau că e băiat? Adică să-mi desfacă să văd eu dacă chiar așa e. Și am întrebat-o pe asistenta aia de acolo, întreb, zic, pot să o desfășurez, i-am zis, pot să o desfășurez. Desfășurează-o, dar tu o înfășurezi la loc, mi-a zis. Mă rog, i-am scos pânza aia de pe ea și așa. Și, doamne, de ce era atât de mică? Deci, vroiam să-i număr degetele de la picioruș așa și mi-era teamă să o ating. Atât de mică era. Mă rog, după ce am încercat eu să o înfăș la loc. Nu n-am reușit, bineînțeles, a supărat asistenta pe mine că trebuia să facă un job în plus. Și după aceea să o alăptez. Din nou, o altă. Între timp ei ce au dat cât au stat acolo toată noaptea? M-a întrebat unde am fost, pentru că copilul a plâns foarte tare, pentru că era foame. Și zic, doamnă, mie mi s-a spus că mi-aduce copilul în salon. Eu nu știu, că eu n-am mai născut alți copii până acum. Nu ți-aduce, dragă, nimeni în salon, trebuia să vii după el. Zi mersi că i-am dat noi lapte praf. Zic, da, mulțumesc. Zic, o să-i zic soțului să vă cumpere o cutie de lapte praf, dacă asta e problema. Da, nu mai știu ce vroiam să spun. Unde rămăsesem? Alăptat. Alăptat-o, da. Nu alăptasem niciodată în viața mea, nu știam cum se atașează copilul la sân, nu știam cum trebuie să-l țin, nu știam nimic, da? M-am așezat pe un scaun, că era un scaun acolo, și acum iau copilul și încerc să stai cum vine, cum nu vine, de ce nu-l prind, stai. Și o întreb, zic, doamnă asistentă, zic, eu nu știu cum să fac asta, mă ajutați un pic să-mi arătați? A luat capul copilului și nu-ți exagerez cu nimic, da? Deci eu îl țineam copilul așa, da? A luat capul copilului și pur și simplu mi l-a
împins în sân. Și a zis, așa se face. Și Și eu trebuie să o iau, să o împing așa de fiecare dată sau cum? Că nu înțeleg. da, s-a Hai că... atașat? A funcționat? Ce fel a făcut? Deci pur și simplu a luat capul copilului și l-a împins în sân. Și Rebecca a luat sân. Păi săraca, de vrute Da, nevrute. exact. Mă rog, și după aceea, după ce am plecat acasă cu copilul, am învățat, practic, mama m-a învățat cum să-l țin, cum să, știi? Adică, practic, mama a fost doctoră, mama a fost asistentă, mama a fost bună, mama a fost mamă, mama a fost tot. Pentru că dacă, Doamne ferește, eu nu aveam mamă sau nu aveam o familie, era foarte greu. Eu nu vreau să-mi imaginez cum arată viața unei mame de 17, 18, 19 ani care nu are susținere din partea nimănui. Și cu toată experiența asta, dacă, nu știu, dacă te-ai oarecum întoarce sau oarecum ar, nu știu, mesaj pentru tine sau pentru alte mămiși care poate ascultă și se gândesc că sunt într-o situație asemănătoare, mămiși tinere, ce ai vrea să le zici? Și aș vrea să le zic, acum au mult mai mult acces la internet și deși nu e ok să-ți cauți simptomele pe internet când nu știi o informație, nu știu, uite, cum nu am știut eu, cum se simte atunci când o să fiu bebe o să fie pregătit să vină pe lume. Poți să cauți pe internet și să nu-ți fie rușine să întrebi atunci când mergi la medic. Indiferent de cât de rău te face el să te simți, că poate te ia peste picior, tu pune întrebarea aia. Pentru că, da, pleci cu un sentiment de gol în stomac, pentru că nu te așteptai să-ți vorbească așa, dar pleci cu o informație care o să fie utilă pentru tine. Și acum și pe viitor. Și întreabă în stânga și în dreapta. Da. Nu te lăsa să fii dezinformată. În rest, putere multă. Bun, și acum povestește-mi cum a fost cu David. Cum ziceai și tu, este o diferență destul de mare între ei. Oarecum a fost plănuit așa, adică să aveți o perioadă mai mare între cele două sarcini sau tot, nu știu, a fost o surpriză. Cum a fost experiența asta și cum a fost sistemul, să zicem, de maternitate aici în Marea Britanie față de România? Înainte de David, eu am mai fost însărcinată odată și am pierdut sarcina la 31 de săptămâni din cauza medicilor. Eram tot în România. Oh, îmi pare extrem de rău să Uh, Am mers la spital cu contracții foarte mari. Mi s-a spus că nu am absolut nimic și că nu sunt de naștere, să mă duc acasă și să iau un nou spațiu, să stau în pat, că o să-mi treacă. În același timp mi-au dat și un supozitor. Asta pentru faptul că am trezit medicul de gardă din somn când am ajuns la camera de gardă și nu a avut chef de prea multe controale. Eu, de fapt, aveam un hematom subplacentă destul de mare, iar de la ăla am făcut hemoragie internă la câteva ore după ce am ajuns acasă și am luat un spa și m-am așezat în pat. Era tot fetiță și bebe nu a putut să facă față. Da? Era foarte mult sânge, eu am pierdut foarte mult sânge, a fost nevoie de transfuzii și a fost un caz destul de greu, foarte greu, pentru că mă cunoștea tot spitalul, toți medicii și tot, cum se zice, dispeceratul de la salvare, de la ambulanță, absolut toată lumea mă cunoștea în momentul ăla. Am avut, nu știu, o perioadă de, cred că 6-7 luni, un an de zile, în care dacă eu sunam la salvare, nu mai mi se cerea adresa, nu mi se mai cerea numele, nu mi se mai cerea absolut nimic, mi se răspundea cu da, Ana, când avem ceva disponibil, imediat îți trimitem. Da, adică și asta din cauza unui medic. Dar Dumnezeu mi-a scos în cale la același spital un alt medic care m-a salvat. Pentru că dacă picam tot pe mâna medicului care m-a controlat, astăzi probabil că nu mai stăteam de vorbă. Ei, și până la David, după ce am trecut prin ce am trecut și am realizat că în orice secundă fata mea poate să rămână singură pe lume, la modul fără mine, deși doctorii mi-au spus că după un an și jumătate pot să încerc să rămân însărcinată pentru că clinic sunt sănătoasă. Nu au o explicație pentru ceea ce s-a întâmplat, dar a avut grijă să-mi spună că din cauza mea pentru că fumez. Da, din cauza mea pentru că fumez. Iar un alt medic s-a făcut cezariană de urgență atunci și am fost să-mi scoată firele. Iar o asistentă sau nu știu ce era doamna, e mult spus doamnă,
M-a întrebat că, păi și bebelușul unde e? Iar unul din medici a răspuns exact așa. A murit, da? Deci e ceva groaznic. Ei bine, și deși din punct de vedere medical eram aptă să pot să duc o sarcină, să pot să rămân însărcinată, prin ce am trecut atunci m-a făcut să am o teamă foarte mare. Și până la David au trecut 8 ani. 8 ani în care în fiecare zi mă gândeam că trebuie să fac un copil, că trebuie să mai fac un copil, că trebuie să mai fac un copil. Eu știu că eu de asta sunt pe lume, eu trebuie să mai fac un copil, dar cum să-l fac? Dacă, Doamne ferește, se întâmplă ceva cu mine. Și erau multe seri în care stăteam de vorbă cu soțul meu și îi spuneam, eu simt că trebuie să mai am un copil, știi? Și el îmi spunea, oricând tu te simți pregătită, eu nu am nimic împotrivă. Dar vreau să știu că tu ești pregătită, dacă nu 100%, măcar în proporție de 90%, pentru că de restul o să mă ocup eu să te ajut să fii pregătită, știi? Și până la urmă, după 8 ani de zile, am zis, bine, i-am dat instrucțiuni clare lui bărbatul meu, în cazul în care se întâmplă ceva, ce ai de făcut cu Rebecca și cum va arăta viața voastră și bla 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 bla. Mi se face pielea de găină ascultându-te. Da, și da, pentru că știi cum, dacă Doamne ferește, și nu doar din cauza sarcinii, da, dar dacă Doamne ferește se întâmplă ceva cu mine, Rebecca e domnișoară, bărbatul meu e bărbat, Da. nu? Adică Rebecca altfel stă de vorbă cu mine față de cum stă cu el, nu? Că nu e rușine, e jenă, el e bărbat, eu sunt femeie, na? Și îl instruisem foarte bine, deși niciodată nu vrea să mă asculte și el pleca și eu eram în spatele lui, tac, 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 tac. Deci dacă nu mă asculți, o să fiu nevoită să-ți las o scrisoare, că altfel... Da. Și am tradus, mi-aduc aminte că înainte, cu vreo 2 ani și jumătate, să iau decizia finală că da, vreau și sunt pregătită, tradusesem scrisoarea, ieșirea din spital, unde povesteau tot ce s-a întâmplat atunci și mi-aduc aminte că am sunat la GP și le-am spus, uite, eu vreau să rămân însărcinată, dar uite, asta e problema, am și scrisoarea tradusă ca să înțelegeți absolut tot ce s-a întâmplat atunci. Aș vrea să rămân însărcinată, dar aș vrea să știu dacă se poate să fac niște analize înainte, da, strict pentru sarcină. Și mi-a zis că nu ai ce să faci înainte decât vitamine, astea normale, Mhm. dar ce îți pot eu spune că dacă îți dorești cu adevărat treaba asta, vei avea toată susținerea din partea noastră. Eu acum auzind tot felul de povești și zic, ce susținere că ăștia mă lasă și mă uită pe acolo și cine știe pe unde să ajungi și zic, nu mai las. Nu m-am simțit atât de, știi, încrezătoare că da, ei chiar or să fie lângă mine. Și au mai trecut vreo 2 ani, 2 ani jumate și până la urmă i-am zis lui bărbatul meu, ori acum, ori niciodată. Acum a zis, acum. Și chiar Hai, așa. în seara aia. Da, exact. Și chiar așa a fost. Adică noi, nu știu, a fost ca și când Dumnezeu aștepta clipa asta de mult, știi? Pentru că mai a fost odată și gata. Wow. Înțelegi? Adică de cât de multe ori ai auzit un caz, băi, a fost odată și gata. Chiar, la noi chiar a fost odată și gata. Și m-am trezit că mănânc paste cu ketchup. Și am zis, ce fac? Mănânc paste cu ketchup. Cam No, ciudat. cam ciudat. Știi? Zic, dar în același timp e imposibil, n-are cum, adică prea de tot. Da, și după aceea am făcut testul de sarcină, am văzut că sunt însărcinată, m-au trecut 1.000.000 de stări, 1.000.000 de gânduri, 1.000.000 de așa, nu mai m-am dus la muncă, am stat acasă toată perioada de frică, pentru că n-a trecut prin ce am trecut. Dar fizic te simțeai bine. Da, da, Era fizic, partea psihologică mai mult. da, exact. Psihic, câteodată mai aveam din astea că, Doamne, dacă se întâmplă ceva, dacă, dar vreau să spun că în momentul în care am sunat la GP și am spus că sunt însărcinată, ei mi-au spus că nu trebuie să ne anunți pe noi, uite, îți dăm un număr de telefon la care să sun să te înregistrezi la moașă. Și zic, ok, m-am înregistrat astăzi la moașă, la ora, nu știu, cred că era 11,
La ora 1 m-a sunat o tipă, Rebecca, și mi-a spus, bună, eu sunt Rebecca, mă rog, în engleză, da? Bună, eu sunt Rebecca, eu te voi, îți voi face transferul la moașa care te va consulta pe tot parcursul sarcinii. Felicitări pentru sarcină, am citit istoricul tău, știu exact cu ce te-ai confruntat. Eu am rămas șoc. Zic, băi, ăștia chiar își dau interesul pentru mine. Zic, acum să vedem și cum o să fie moașa asta la care o să merg. Am avut noroc de o moașă de nota 1.000.000. Ce să vezi, tot Ana o chema, englezoaică, 100%, dar o moașă de 1.000.000 era super promptă. Cum să zic eu ție? Era ca și când ea naște copilul ăsta. Era ca și când eu fac parte din familia ei și ea trebuie să facă tot ce ține de ea ca să... Nu știu, am avut foarte mare noroc cu ea. M-a trimis, i-am zis, uite, eu vreau să nasc prin cezariană, pentru că pe David l-am născut prin cezariană, da? Pentru că mi-era foarte frică. Trecusem prin ce trecusem cu Rebecca, avusesem o cezariană de urgență și acum am zis, a fost mai ușor cezariana de urgență decât nașterea naturală cu Rebecca. Și atunci vreau tot cezariană. Mhm. Ce a zis că eu vreau cezariană, a zis că nu se pune problema, orice îmi doresc eu. A venit și un cățel să ne asculte. Da, cred că îi place povestea de a venit neauzit așa de Probabil. după ușă. Da, nu s-a pus problema să nu pot să nasc prin cezariană. Nici n-a încercat o secundă să mă convingă că cezariana nu ar fi bună. Toate controlele au decurs normal, totul a fost bine. Nu mai mi-aduc aminte să-ți spun exact de la câte săptămâni m-a trimis la doctor, pentru că i-am spus că la mine în țară n-am vrut să o jignesc în niciun fel, Doamne ferește, știi? Le-am spus că la mine în țară te vezi cu medicul îți face ecografii, medicul te controlează, medicul... Și mi-aș dori același lucru dacă se poate, știi? Și bineînțeles că se poate. Cum să nu se poată? Și dacă nu se poate, fac eu totul posibil. Și vreau să-ți spun că nu știu cum a făcut, cum nu a făcut, dar m-a trimis la cel mai bun medic ginecolog din Northampton. A fost directorul spitalului pentru 10 ani. După aceea l-au repartizat într-un alt departament, dar tot de ginecologie, iar el era șeful departamentului de acolo. Un om foarte acru, un om foarte sobru, Dar un om, eficient, presupun. da, un om care nu zâmbea niciodată, deci niciodată nu zâmbea, și un om la fel care mi-era teamă să-i pun întrebări. Dar Ana mi-a spus, te trimit la cel mai bun. Fac tot posibilul să ajungi la el. Eu am zis că na, zice așa, ca să mă mai țină un pic, știi? Pentru că trebuia să-mi dea programarea săptămâna trecută, cum ar veni, trecuse săptămâna, nu primisem nimic și mai m-a dus încă o săptămână, două în față, dar ea săraca se chinuia să reușească să intre pe lista lui. Mhm, mhm. Mereu, când m-am dus la primul control la el, și eu era, hello, el nimic, așa era, hello. Mamă, unde am ajuns, Doamne? Dar omul, cum să zic, îmi făcea ecografie la fiecare control, din 2 în 2 săptămâni m-a chemat, dar cred că am senzația că de la vreo 20 de săptămâni m-am dus la el, ceva în genul. Din 2 în 2 săptămâni trebuia să merg la control. De fiecare dată îmi făcea ecografie, orice îl întrebam de bebeluș, dacă a crescut, dacă pe el nu îl interesa, pe el îmi măsura placenta, Fluxul de sânge. da. Îmi lua mereu tensiunea și întotdeauna l-am observat, măsura dimensiunea capului. Mhm. Dar nu îmi făcea la modul că l-am întrebat. Zic, da, e bine cât cântărește. Și zic că o să aflăm, nu e momentul acum, o să aflăm. Când o să consider eu că trebuie să știi, o să știi. Adică Mhm. doar așa vorbea cu mine. Mhm. Mi-aduc aminte că am avut controlul cu medicul și la o săptămână am avut controlul cu moașa, cu Ana. Și am zic, Ana, eu nu știu la cine mai trimis și nu știu cât de bun este doctorul ăsta. Zic, dar nu-mi spune, nu-mi verifică bebelușul, nu zâmbește, nu știu ce tot verifică acolo, că nici măcar nu-mi spune, nu zâmbește, nu știu ce, nu mă lasă să-i pun întrebări, mă repezește. Următorul control când am mers, parcă era alt om. Deci nu știu, l-a sunat, i-a dat mesaje, a luat legătura cu el, i-a trimis e-mail, habar n-am, nu știu ce a făcut. Că a venit la mine cu zâmbetul pe buze, chiar m-a bătut pe umăr, haide să mergem, haide să luăm
tensiunea, de data asta ți iau eu tensiunea, nu-ți mai ia asistenta tensiunea, ți iau eu Wow! personal tensiunea. Zic, wow, zic, mă, ăsta o fi soțul ei, zic, că eu știu că vrea așa. Da. Și vreau să spun că toate controalele și toată sarcina cu David a fost de nota 100, mai puțin o mică părticică. La 31 de săptămâni am căzut și îți dai seama că am fugit repede la camera de gardă. Eu știind istoricul meu, știind că dacă placenta se deslipește oricât de puțin, da, se ajunge într-un punct critic, și atât pentru copil cât și pentru mamă. Și am fugit repede la camera de gardă și am dat peste un medic care atât mi-a spus. Everything is okay. Păi cum e ok dacă tu nu mi-ai făcut o ecografie? Tu știi, l-am întrebat, dar tu știi istoricul meu ca să vii la mine să-mi spui că totul e ok? Controlează-mă. Fă-mi ecografie, fă-mi scan. Controlează-mă. Mă rog, am început eu și m-am certat cu el pentru că nu era ok cum a reacționat și controlul pe care l-a făcut și nici măcar nu mi-a citit fișa. Și tu vii la mine și îmi spui că totul e ok. Mă rog, după ce s-a dus și a vorbit cu, nu știu, cred că și ei au la rândul lor un șef, un manager, un cineva care îi coordonează. Mhm. Că s-a întors și a spus că i-a spus să mă interneze. Zic, pe ce motiv mă internezi? Același medic a venit. Da, am întrebat, pe ce motiv mă internezi? Nu asta vrei? Zic, nu, eu vreau să faci ce știi că trebuie să faci într-o situație în care o gravidă de 31 de săptămâni cade fix pe burtă și cu istoricul pe care îl are. Și m-am enervat și mi-am luat geanta și am plecat acasă. I-am semnat hârtia și am plecat acasă, dar am așteptat să se facă ora 7 de dimineață, să se schimbe tura și să mă duc din nou. Mhm. M-am dus din nou, am dat peste o gagicuță foarte drăguță, o indiancă. I-am explicat ce s-a întâmplat, i-am explicat și că am venit seara și s-a întâmplat asta și asta și asta. Mi-a făcut ecografie, mi-a zis că totul e în regulă și mi-a explicat că bebelușul este protejat de mai multe straturi. Până se ajunge la bebeluș, trebuie să fie un impact foarte puternic. Nu e gata, ai căzut, te-ai împiedicat, ai căzut, chiar dacă tu ai căzut pe burtă. Lichidul ăla din burtă protejează bebelușul, pe lângă lichid mai este și placenta, mai este și ce explica ea. Da, e foarte bine că ai venit la spital, dar nu trebuie să te îngrijorezi atât de tare, știi? Mhm. Asta a fost singurul episod care, să spun așa, uh, am zis și ajunsesem la concluzia că și în Anglia este exact la fel ca în România și că aveam 31 de săptămâni ca la sarcina anterioară, da, pe care am pierdut-o și s-a întâmplat ce s-a întâmplat și zic, nu, asta e să fie de la Dumnezeu, am venit acasă, m-am așezat în pat, a trecut jumătate de zi, a trecut o zi, am văzut că nu am nimic, mi-am continuat viața, Da, da, normală, știi? da. În afară de episodul ăsta, nu am avut alte episoade care să spun că am fost foarte mulțumită. Am fost foarte, foarte mulțumită. Și cum te-ai simțit în a alege o cezariană? Ziceai că personal sanitar te-au susținut din primul moment, nu au fost probleme din punctul ăsta de vedere. Din punctul tău de vedere, ai simțit că a fost alegerea ta cea mai bună? Ai fost susținută de familie? Au fost, nu știu dacă au fost momente în care ai avut dubii din punctul ăsta de vedere, să zic. N-am avut nici cel mai mic dubiu, nici eu și nici familia mea. Mama, care, poate alte mame sunt mai tinere un picuț, mama mea are 65 de ani, 68 de ani, Mulți da? înainte. Chiar și, adică mă refer la faptul că eu este o persoană destul de în vârstă și ar putea să considere că doar nașterea naturală e ceea ce trebuie, da? Chiar și mama mea mi-a zis să nu cumva să te aud că tu naști natural. Deci să nu cumva să aud așa ceva. Tu te duci acolo, fetițo, și îți face tăietura și îți scoate copilul și gata. Tu nu vreau să te aud cu așa ceva. Mhm. Nu, deci toată familia m-a susținut, și moașa, și doctorii, și iar eu nu am crezut niciodată că am luat o decizie proastă. Nu, este cel mai important, este decizia ta Da, informată și nu. bineînțeles. Este foarte bine așa. Și cum a fost momentul nașterii aici? A venit soțul cu tine? Cum a fost experiența? Da, de data asta am fost însoțită. Soțul meu a fost lăsat să intre cu mine în sala de operații, dar înainte de asta a fost un moment foarte drăguț, pentru că eu, la ultimul control la care am mers, a trebuit să iau pastiluța, da? Mhm. I-am zis, Pentru a pregăti stomacul da, înainte. da, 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 da.
I-am zis medicului, eu fără tine nu nasc. Deci oricât de sobru a fost el și acru și așa, cumva când în momentul în care a zâmbit la mine și am prins încredere foarte mare în el, pentru că în momentul ăla mi-a explicat foarte multe lucruri, știi? Uh, și i-am zis, eu fără tine nu nasc. Ana, eu nu pot să-ți garantez că o să fiu acolo. Eu fac tot posibilul să fiu acolo, dar dacă intervin alte urgențe, eu trebuie să merg la urgențe. Și am zis, bine, eu nu nasc fără tine. Mergem la urgențe, amândoi. Eu fără tine nu nasc. A zâmbit și el foarte natural de data aia și a zis, când vrei să naști? Și zic, eu vreau să nasc când vreți dumneavoastră și când puteți. Și a zis, bine, s-a dus, s-a uitat în program să vadă când ar avea el disponibil. Mi-a făcut programarea când avea el disponibil. Ești fericită? Sunt foarte fericită, da? Dacă sunteți acolo. Eu acum când am ajuns în ziua respectivă ca să merg la spital să nasc, eram foarte îngrijorată că el nu va fi acolo. Și am avut o experiență foarte drăguță, dar din momentul în care am pășit în spital, toată lumea a zâmbit, toată lumea a vorbit frumos, toată lumea avea grijă de mine. M-am simțit ca și când aș fi fost la un spital privat și aș fi scos bani mulți din buzunar, da? Și mi-aduc aminte că întrebam pe asistentă, dar eu cu cine o să nasc? Și am spunea că nu știe cu cine o să nasc. Sunt medici care, se ocupă de asta și toți sunt foarte bine antrenați. Și zic, da, doctorul meu, îi spuneam cum îl cheamă, nu este în spital. Nu, astăzi nu este în spital. Deci eu când am auzit astăzi nu este în spital, i-am zis lui bărbatul meu, noi plecăm acasă. Acum ia geanta, dă halatul jos după tine că noi plecăm acasă. Emma, în momentul în care l-am văzut că a intrat pe ușă, bine, după ce am plâns eu o grămadă și că vai, nu e în spital, că cine știe cu cine nasc, că cine știe ce se întâmplă, că nu puteam să mă liniștească și așa. Bine, intră și el pe ușă cu mapa aia de acte în mână și așa, intră pe ușă așa foarte zâmbind. Hello, Ana. Deci în momentul ăla am început să plâng de De fericit. fericire când l-am văzut și asistentele făceau mișto de el, că nici nevastă ta n-a plâns de fericire că te-a văzut vreodată în viața ta și îmi plângea și ziceam, mulțumesc, că bine, mulțumesc, păi, că eu fără tine nu știam că vreau să plec acasă, că mai da, da, și bărbatul meu făcea, dar după mine n-ai plâns niciodată așa. Zic, bă, n-am plâns după niciun bărbat niciodată așa, zic, acum nu știu dacă, deci când l-am văzut, jur, când l-am văzut că a intrat pe ușă, măi, parcă s-a făcut așa o aură, știi, pe lângă el așa și el parcă plutea așa și, deci nu știu, a fost în momentul ăla m-am simțit foarte relaxată. Deci în momentul ăla am simțit că totul o să fie în regulă și că nimic rău nu se poate întâmpla. Era ca și când el pentru mine în momentul ăla era Dumnezeu. El putea să dețină controlul la absolut tot. Și chiar așa a fost. Deci cezariana a decurs absolut normal, nu au fost complicații, întârzieri, tot felul de Nu. probleme de vreun fel. Eu am un pic o problemă cu spatele și atunci s-au chinuit un pic ca să-mi fac anestezia, pentru că nu nimereau ce trebuie și m-au înțepat de vreo 4-5 ori. Dar eu nu am spus nimic, absolut. Eu eram fericită. Bărbatul meu era alb la față când vedea acu și ce fac ei pe acolo, cum îl tot sucesc ca să, așa. Eu nu aveam nimic, că nu mă durea, mai simțeam cât un junghi, așa. Te zic, stai că parcă pe partea aia nu merge, mai încearcă pe partea aia. Oh, Dar ți-am zis, în momentul în care l-am văzut pe medicul meu, nimic n-a mai contat. Nici injecțiile care se chinuiau, nici nimic. Și toată lumea. Deci m-am simțit ca într-un... Te-ai uitat vreodată la New Amsterdam? Nu, este un serial de tot așa cu două medici și ei sunt la camera de gardă și foarte mișto. Deci m-am simțit ca într-un serial, într-un film Doctor House, direct. wow! Știi? Și, mă rog, mi-au făcut anestezia, au reușit într-un final că mi-au spus, au venit înainte să intrăm în sală și mi-au explicat ce o să se întâmple și cum o să se întâmple și mi-au spus în cazul în care, din cauza problemei tale, în cazul în care nu o să reușim să-ți facem anestezia în coloană, o să fim nevoiți să-ți facem anestezie generală și soțul tău atunci nu o să poată să participe. Și au zis că ei o să facă tot posibilul să îmi facă în coloană ca să fie tot ok, să participe și soțul și na. Mai puține riscuri și pentru tine și pentru Da, bebe.
Da. Și mi-au făcut anestezia într-un final, m-au întins pe masă, mi-au pus ce mi-au pus ei pe acolo în timp ce mă pregăteau. Era o doctoră pe partea asta și o doctoră sau o asistentă, nu știu exact, nu mai mi-aduc aminte, nu știu de ce, eu nu mai, de când am născut, eu foarte multe lucruri nu mai mi-aduc aminte. Nu știu dacă e E normal sau nu normal. e normal. E normal, da? Era o doctoră pe partea mea stângă, cum ar veni, o doctoră pe partea mea dreaptă și pe partea mea stângă. Și discutau între ele. Discutau la modul, cine e pacientul, câți ani are pacientul, de unde vine pacientul, ce vaccinuri are pacientul, wow, de ce te interesează ce vaccinuri am făcut eu când eram copil, adică știi absolut tot, ce s-a întâmplat cu sarcina pe care am pierdut-o, de ce s-a întâmplat asta și dacă apare vreo problemă, care e planul A, care e planul B, care eu când am auzit planul A, zic, la un moment dat le-am oprit și zic, stop. Există doar planul A pentru că o să fie totul bine. Nu mai vă faceți griji de alte planuri, că eu sunt foarte ok, uite, eu zâmbesc, râd, totul e ok. Au râs și, adică la nașterea cu David, totul a fost numai un râs. Am râs cu toții și nu doar că am râs eu, am râs cu toții, începând cu asistente, cu doctori, cu toți. La un moment dat râdeam atât de tare încât doctorul mi-a spus, Ana, stay still, please. Și eu eram la modul, păi, dar eu stau still, că nu pot să mă mișc. Și a zis, nu, nu, tu în continuare te miști, nu simți, dar tu în continuare te miști. Stai așa ca să nu te fac în zigzag, știi? Da, și am râs foarte tare și a fost super ok și nu știu, deci nu știu ce au băgat în perfuziile alea. Dar m-am simțit bine rău de tot. Deci rău de tot. Că le-am spus, zic, nu știu ce ați băgat în perfuziile astea, dar dați-mi să duc și acasă lui mama să simtă și ea ce simte. Foarte bine m-am simțit. Chiar la sfârșit, după ce au scos bebelușul, nu știu, pentru că nici medicul nu n-a avut să-mi dea o explicație pentru ce s-a întâmplat, am început să fac tahicardie și să am o durere foarte mare în piept. Nu știe de ce s-a întâmplat asta, pentru că totul a decurs bine, știi? Dar în momentul în care eu am simțit presiunea aia că a scos bebele, în momentul ăla am simțit cum îmi bate inima foarte, foarte repede și foarte tare și am început să am dureri în piept. Bine, mi-au băgat ceva pe perfuzie aia care era mai calmă și parcă vroiam să râd, dar nu mai puteam să mai râd, știi? Nu mai aveam putere să mai râd. Și după a trecut. Și mi-aduc aminte că le-a spus băgați antibiotic pentru că nu știu de ce a făcut tahicardia și vreau să evit decât să atât. Și după aceea nu l-am mai văzut și eu îmi imaginam că el o să vină, adică termină acolo cea și o să vină și o să-mi zică felicitări, Ana, împreună am adus pe lume un copil, uite ce drăguț e, uite că... Nu, n-a spus nimic, măi, a plecat direct, nici măcar la revedere nu mi-a spus. Și nu l-ai mai văzut deloc de atunci. Ba, da, a venit a Ah. doua zi la mine și eu eram așa, aveam părul în toate direcțiile, copilul în brațe, nu puteam să mă mișc. Și ce că n-am deci am vrut să-i spun mulțumesc pentru tot ce ai făcut pentru mine și m-am uitat la el și am zis, thank you. Da, așa, pe stil indian, știi? Thank you. Atât mi-a ieșit în gură, deci nimic altceva. Da, și ți-am zis, totul a decurs super bine, m-am panicat pentru că în momentul în care l-a scos pe David, David nu a plâns. Eu nu am știut că nu toți copiii plâng imediat, adică gata, îi scos de acolo și ua. Eu mă așteptam să-l scos de acolo și gata. Ce? Când tu încă îl scoți, el deja țipă încă din burtă, știi? Ua. Și băiatul meu nu a zis nimic. Și eu am întrebat, de ce nu plânge? De ce nu plânge? Ce se întâmplă? De ce nu plânge? Și a zis doctorul meu, i-a zis la persoana care ținea copilul, fără să plângă. Nu știu ce a făcut, că a început la ciupit, eu știu ce a făcut. Săracu. A început să plângă. Da, vezi, și când ți-am povestit acum nașterea cu Rebecca de acasă și asta de aici a fost cu zâmbetul pe buze și amintiri foarte plăcute, pe când acasă a fost un pic mai dificil. Da, cu siguranță. Dar totuși, uite, aș vrea să te întreb, dacă ar fi să alegi ceva pozitiv din ambele, ce ai alege? Din cum te-ai simțit, din experiență, din orice, de fapt. Dacă ar fi să iau ceva pozitiv din ambele, ei, din sarcina cu Rebecca, aș lua, libertatea aia în ceea ce cred eu despre sarcină, știi? Adică momentele în care nu am fost stresată absolut deloc și nu mă gândeam o secundă că ceva rău se poate întâmpla, Mhm. iar
La naștere, ce aș lua pozitiv din toată chestia asta e momentul în care stăteam cu aparatele pe burtă și stăteam de vorbă cu ea și îi spuneam că o să fie totul bine și că în câteva ore o să te țin în brațe și de fapt am ținut-o în brațe a doua zi, dar e ok. Iar de la David, ceva pozitiv, pentru că atunci când eram la perfuzii, chiar eram eu. Eu cum sunt eu în realitate. Știi? Adică asta aș lua și aș folosi mai des, dar știi cum e? Atunci eram sub influența medicamentelor și nu putea să mă judece nimeni. Da, Dar e bine că ai avut dezinhibiția respectivă și te-ai simțit... m-am simțit eu. Da, ai M-am simțit reușit. eu. Da. Și cum zici că te-au schimbat experiențele astea ca și femeie, ca și mamă, trecând prin ambele? Cu Rebecca, după ce a venit Rebecca, am devenit mult mai ambițioasă. Mi-am dorit să fac mult mai multe lucruri. Mi-am dorit să ies la suprafață, din punct de vedere financiar. Mhm, Să ies la suprafață, să pot să-i ofer un viitor bun, să nu existe momentul în care îmi spune vreau ceva și să eu nu să nu poți pot să-i să-ți ofer. oferi. Mhm, Înțelegi? mhm, Și să nu trebuiască niciodată să mă duc la sora mea sau la fratele meu sau la mama, dați-mi și mie să-i cumpăr lui Rebecca un tricou. mhm. Rebecca m-a făcut să fiu puternică, să fiu puternică, să știu ce îmi doresc de la viață și să știu să lupt. Iar David m-a făcut să fiu mai conștientă de viață și să fiu un pic mai bătrână. Nu ești bătrână, nu ești în niciun caz Nu bătrână. sunt, nu sunt bătrână, dar Înțelepciune știu. mai multă. Da, cumva, hai să-i spunem înțelepciune, na, hai să-i spunem înțelepciune. Și uite, aș vrea să încep o tradiție cu podcasturile astea și aș vrea să te întreb și o să întreb lucrul ăsta și la viitoarele podcasturi alte mămici care să mai participe, sper pe viitor. Dacă te gândești așa peste câțiva ani că podcastul ăsta o să fie văzut de copilașii tăi, bine, Rebecca este mărișoară și acum, dar să zicem poate o să fie în situația în care ea o să fie însărcinată în momentul respectiv. Ce ai vrea să le zici copiilor tăi dacă ei o să urmărească înregistrarea asta despre cum au venit pe lume, să zicem? Încerc să-mi aleg cuvintele și aș vrea să le spun că vă iubesc dinainte să vă am, dinainte cu mult să vă am. Întotdeauna am știut cum o să arătați, cum o să vă comportați și când veți fi voi foarte, foarte mari și veți avea chiar și 40 și 50 de ani, atunci când nu mai știți pe ce drum să o luați, luați-o pe drum către casă, pentru că eu voi fi mereu acolo pentru voi. Și vă voi ajuta și vă voi sprijini, indiferent de vârsta pe care o veți avea. În rest, mami și tati vă iubesc foarte mult. M-ai făcut și pe mine să mă emoționez. Mulțumesc mult, mulțumesc mult. Nu știu dacă simți că ai mai vrea să mai adaugi ceva la podcastul ăsta, dar mi se pare un moment perfect să încheiem aici. Nu aș vrea să mai adaug nimic. Aș vrea doar să-ți spun că îți mulțumesc tare mult. Ai trezit în mine foarte multe amintiri foarte drăguțe și mi-au adus aminte așa de diferența asta foarte mare, să fii însărcinată la 18 ani, să fii însărcinată la 32 de ani. Da. Da, îmi imaginez, îmi imaginez. Îți mulțumesc foarte mult pentru sinceritate, pentru toate poveștile, pentru că m-ai făcut să zâmbesc, atât de mult mă dor falcile. Uh, da, deci îți mulțumesc enorm de mult pentru că ți-ai rupt din timp și ne-ai povestit cum au fost experiențele tale și da, oricum noi o să continuăm să ne mai auzim în continuare, dar da, mulțumesc pentru timpul Este, acordat. este o chestie pe care aș vrea să o adaug, pentru că am povestit doar lucruri frumoase despre sistemul din UK medical, da? Dar după ce am născut, să știi că lucrurile s-au schimbat foarte mult. Mhm, în ce sens? Dacă totul a fost roz și frumos pe timpul sarcinii și pe timpul nașterii, după ce am născut, crede-mă că era ca și când sunt cu totul și cu totul în altă lume. Nimeni nu mă mai băga în seamă, nimeni nu mai îmi răspundea la întrebări, orice problemă aveam, parcă era mult prea mică pentru ei ca să mă bage în seamă
Și Te am avut referi imediat după ce ai născut sau și da, o perioadă mai lungă? Când da, erai în și spital? nu. După ce am ajuns acasă cu Ah, bebe ok. și a venit moașa, l-a controlat și așa, Da, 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 da. da, da. Ei, după aceea nu am trecut, deci crede-mă, dacă eu nu aveam posibilitatea să vorbesc cu tine în momentele alea, pentru că doar știi câte mesaje îți dădeam și cu tot felul de întrebări și tu mereu foarte prompt îmi răspundeai la întrebări și mă linișteai și îmi spuneai ce să fac, îmi spuneai chiar și ce aș putea cum aș putea eu să fiu băgată în seamă, ce ar trebui să le spun, ce cuvinte ar trebui să folosesc ca să mă bage mai repede în seamă. Credem că dacă tu nu erai în momentul ăla, cum suntem noi foarte hormonale după ce naștem și credem că eu cred că făceam o depresie. Și o depresie destul de mare. N-am avut cu Rebecca, n-am avut nici acum cu David, dar dacă tu nu erai care să fii în spatele meu și să-mi spui că tot e ok, uite, trebuie să faci asta, trebuie să faci asta, trebuie să faci asta, uite, se mai întâmplă asta. Nu ai nevoie fix acum de medic, e ok, hai să mai așteptăm câteva ore să vedem dacă se schimbă, dar crede-mă că eu cred că o luam razna. Și acum, deși are David 1 an și 2 luni, da? Și Mulțumesc. acum au fost momente când ți-am dat mesaje, mai eu nu mai știu ce să mai fac. Și îți Cu tot mulțumesc dragul. tare mult pentru asta, îți mulțumesc tare mult și chiar îmi doresc foarte tare să ajungi la cât mai multe femei însărcinate și pentru că foarte multe au nevoie de tine. Mulțumesc mult, chiar înseamnă foarte mult cuvintele tale. Da, mă bucur. Uite, am fost oarecum înlocuitoarea mamei tale, poate, pe care ai Da, avut-o lângă pentru tine. că, da, exact, pentru că știi cum, mama a Bine, știut să normal, mă nu învețe, același lucru, dar da, dar mama a știut să mă învețe ce am de făcut acasă în România. Dar, exact. în schimb, aici, ea nu știa ce am de făcut aici, adică unde trebuie să mă duc, ce trebuie să zic, ce trebuie să fac. Știi, și Mhm. atunci Dumnezeu mi-a scos în cale pe tine. Bine, nu vreau să zic că știi în sensul ăsta, dar în sensul că, uite, povestea e de mama ta care te-a îndrumat după ce ai născut. Da, mulțumesc mult, mulțumesc din inimă pentru cuvintele frumoase, mă bucur mult să aud. Da, bine, atunci putem să încheiem aici și da, încă o dată îți mulțumesc foarte, foarte mult, chiar mă bucur că am înregistrat podcastul ăsta și sper să fie cât mai de folos și altor mămici. A fost o plăcere și pentru mine și oricând vrei să mai filmăm ceva drăguț împreună, eu îți sunt foarte disponibilă. Mulțumesc, mă gândesc, poate te Ne gândești și tu. auzim!